într-o altă ședință, dar vedem unele în premieră. În legătură cu radioterapia, pot să vă spun că este instalat aparatul, i s-au făcut probele de funcționare, personal au fost instruit de către străinii care sunt abilitați să facă asta. Inclusiv au contractat deja serviciile de radioterapie. Săptămâna trecută au semnat contractul la Casa de Asigurări. Nu era jobul meu, dar fiind în curte la noi și știind interesul pe care manifestă toată lumea, i-am întrebat. Au contractat câte 30 de proceduri pe zi, ceea ce ar trebui să fie absolut acoperitor, fără niciun fel de probleme. Și alaltă e, nu, vine. A venit de la CNCAN pentru evaluarea de punere în exploatare. Ei au primit de la CNCAN punerea în funcțiune, autorizația de punere în funcțiune și vineri a fost vizita pentru punere în exploatare. Sunt etape diferite, fiind vorba de Comisia Națională de Activități, de Control Activităților Nucleare, procedurile sunt mult mai scufoase și existând un anumit grad de risc în exploatare, trebuie să se asigure că totul este în regulă. Deci, în mod normal, ar trebui ca de luni, hai să nu zic de luni, de săptămâna viitoare să poată să înceapă procedurile, repet, care sunt deja contractate și casa le decontează. Asta presupune că și inclusiv pacienții din secția de oncologie vor beneficia de servicii. Pacienții care au nevoie de servicii de radioterapie vor beneficia de serviciile de radioterapie. În baza contractului cu casa. În baza contractului cu casa și decontării de către casa, procedurii efectuate de către prestator. Aproximativ o jumătate de an a fost blocat. Aproximativ o jumătate de an n-a fost aparat la dispoziție în Sibiu pentru motive lesne de înțeles. Oricine ar fi fost, noi dacă am fi avut bani să cumpărăm, aceleași proceduri trebuia să le parcurgem și sunt foarte lungi. Vă aduceți aminte că a fost un subiect de presă la un moment dat, dezafectare. Și unii dintre dumneavoastră ați vrut să participați și nu v-au dat voie cei de la firma specializată în dezafectarea de sursă nucleară, pentru că riscul este major. Și atunci au dezafectat aparatul, l-au pus cum trebuia pus, iar transportul s-a făcut un transport securizat internațional, s-au dus pe șosea, pe trasee speciale, deci lucrurile cu sursele nucleare sunt foarte delicate. Deci din iulie revine tratamentul la Sibiu, deci pacienții nu vor mai fi nevoie să meargă la Mureș sau la... Da, din această lună, cu siguranță, n-aș vrea să spun santameziul pe o dată, luni, marți, dar săptămâna viitoare cred că pot să înceapă fără probleme tratamentul la Sibiu.